Când am ajuns la senior fiind la FC Național, în 2004, în primul an de zile, era antrenor domnul Cosmin Odoroiu, eu nici măcar o dată nu am prins banca de rezerve, să fiu rezervă, dar în același timp nu am lipsit la niciun antrenament. Și într-o zi am luat un pic și o foaie și am scris ceea ce trebuie să facem. În mare parte cam despre asta era vorba. Uitam să mâncăm, dacă aveam o sticlă cu apă, era suficient. Am avut o problemă la gleznă, pe care în fiecare seară îmi scoteam lichidul cu un ciocanel cu ace din gleznă și a doua zi era la antrenament. Cu toate că nu contam. Eu vorbeam cu ai mei destul de des, foarte mult, și rămâneam blocat în anumite lucruri. Eu eram cel mai bun, orice se întâmpla. Eram pe un piedestal care nu era real. Am pierdut foarte mult din copilăria copilor. Din aportul meu de a fi acolo, din ceea ce făceau ei. Erau momente când de supărare și de stres, de frică, de toate adunate, au fost momente când m-am urcat la 7 seara, doar să nu mai gândesc. A sunat și a găsit-o, i-a plăcut. Eu dacă o vedeam, nu alegeam. Ce era atunci? Ce ești acum? Eram omul care ar fi făcut orice să se facă plăcut. Sunt foarte multe neajunsuri, sunt și beneficii, dar alea se văd imediat. Toată lumea vede ceea ce câștigi, ceea ce faci. Dar părțile negative nu le vede nimeni. Eu am mers pe echipă, pe loialitate, destul de mult când e vorba de throwback, dar în același timp m-am și greșit. Eu vedeam într-un fel, dar realitatea era diferită. Din această bulă am ajuns aveam 35 de ani și nu știam să plătesc curentul. Ce te-a făcut pe tine să renunți la sportul de performanță? Sunt atât de multe care m-au făcut să renunț, dar de fapt sunt puține. Salutare tuturor! Bine ne regăsim într-un nou episod din seria Mișcare pentru Viață, o serie în care încercăm să explorăm beneficiile mișcării dincolo de componenta estetică, de la beneficii fiziologice până la beneficii emoționale, psihologice și așa mai departe. Așa cum v-am obișnuit deja din episoadele anterioare, avem alături de noi oameni care au făcut performanță în sport, care ne pot povesti din experiența lor, atât în ceea ce privește sportul la nivel de performanță, cât și în practica de sport care rămâne zi de zi pentru tot restul vieții. Îl am alături de mine pe colegul meu, Cosmin Leonte. Salutare, Cosmin! Bine ai revenit! Bine te-am regăsit! Împreună cu care urmează astăzi să povestim alături de invitatul nostru special, Raul Costin. Raul, mulțumim tare mult că ai acceptat invitația. Plăcerea este de partea mea. Câteva cuvinte despre Raul, pentru cei dintre voi care nu-l cunosc. El și-a început cariera la FC Progresul în 2004. A făcut fotbal de performanță. A ajuns în finala Romanian Cup. A jucat un sezon și în afara țării, în Azerbaidjan, după care a revenit în țară, iar ultimii ani de carieră au fost petrecuți jucând pentru Rapid. După ce s-a retras din sportul de performanță și abia aștept să ne povestești cum și de ce s-a întâmplat tranziția asta, Raul, a început să își urmărească o altă pasiune și anume aceea pentru cafeaua de specialitate. Lucru pe care l-a făcut aducând oamenii împreună, aproape, într-unul dintre cartierele cunoscute și îndrăgite, aș zice, ale Bucureștilor, și anume în Cotroceni, unde a cofondat cafeneaua Throwback Coffee. În momentul ăsta, Raul este implicat și în acțiuni de binefacere și la fel abia aștept să ne povestești cum anume ți-au impactat ele parcursul și felul în care arată viața ta de la performanță și până astăzi. Înainte să ajungem în punctul ăsta, Raul, hai să începem cu începutul. Spune-ne cum ai ajuns să începi să practici fotbal. Care a fost punctul de plecare? Cred că m-am născut punctul de plecare. Din ce țin minte, eram destul de mic când am început să mă joc cu mingea. Nu pot să spun că era fotbal, dar toată copilăria mea cam despre asta a fost vorba. Despre jucatul cu mingea, ulterior fotbal. Încă de când eram mic, fie că era în fața blocului, ulterior pe la 8 ani am început și într-un mediu organizat, unde mergeam și la un fel de antrenament, să spun așa, până în ziua în care am plecat de acasă.
Unde făceai asta în fața blocului? Sau haideți să te întreb altfel, că sunt mai degrabă curioasă, cu cine făceai asta în fața blocului? Ține cu că sunt născut în 1985, cam toată lumea asta făcea. Eram în fața blocului, unde erau destul de mulți copii, jucam fotbal și de câte 4-5 echipe, deci cam toată lumea era focusată pe jocul afară, să zic așa. Trăiam într-o perioadă în care pedepsele erau să nu ieșim afară. Te chem mai devreme în casă, dacă nu ești cu minte. Puțin diferit față de cum e în ziua de azi, îți iau telefonul. Da, sau... Nu, acum e invers, te pedepsezi să ieși afară. Da, sau așa. Da, glumind. Dar în mare parte cam despre asta era vorba. Uitam să mâncăm, dacă aveam o sticlă de apă, cu apă era suficient. Cum s-a întâmplat la 8 ani să începi să joci mai serios? Te-a observat ai tăi? Te-ai dus tu la ei și ai zis, uite, eu îmi dau seama că îmi place asta? Totul a început tot printre părinții copiilor din fața blocului, care la rândul lor jucaseră fotbal și au început să ne antreneze, să zic așa, adică să fie ceva mai organizat. Ulterior, la 11 ani, parcă am început și în cadrul echipei, în orașul unde m-am născut, Moldova Nouă, și până am ajuns la 14 ani și jumătate, când am fost la probe, la Sporting Pitești, unde am fost foarte mulți copii, peste 500 de copii, la selecție, care a durat 3 zile și din 500 de copii a rămas 11. Care urmau să meargă unde anume? În lotul de junior? Cum era structurat? Urmau să rămână, se mute cu școala, să locuiască într-un cadru organizat, unde aveam totul plătit de către club, care ne observau la fiecare 6 luni și în funcție de progresul fiecăruia se continua sau nu. Deci mi-am mutat toată viața. Am plecat la Sporting Pitești, la 400 km de casă, și de acolo eram evaluat la fiecare 6 luni de zile. Se vadă unde se ajunge. Aici, că ai spus un pic mai devreme că părinții altor copii vă antrenau și așa mai departe. Care a fost implicarea alor tăi sau cum i-ai văzut tu pe ai tăi implicați la începutul carierei tale? Erau foarte, foarte implicați, cel puțin tata. Țin minte că fiecare sărbătoare legală primeam câte o minge. Aveam de fiecare dată 1, 2, 3 mingi acasă. Tata se și juca cu mine foarte mult. Și acum când mai ajung pe acasă, încă merg la fotbal împreună cu el. Are 63 de ani și tot mergem împreună. Deci era foarte implicat în privința asta. Și atunci el mi-a insuflat și pasiunea pentru fotbal, să zic așa, uitându-ne când au apărut meciurile, când erau transmise, da? Mai mergeam și pe stadion, când era CSM Reșța în Liga 1. Deci erau niște vremuri bune, să zic așa. Și când te-ai mutat la Pitești, la 14 ani și jumătate, ai zis, da? Te-ai mutat singur? Te-ai mutat cu părinții? Nu. Părinții mei au fost cu mine când au fost perioada de probă și ulterior au venit cu mine când m-am cazat. Și în rest mai veneau în vizită, era vorba doar de o zi, și în rest veneam acasă la 3 luni, câte 3-4 zile, la 6 luni, tot așa, vacanțe. Cazat erai unde anume? Povestește-ne puțin cum arăta viața atunci. Era un cămin de liceu, unde jumătate era pentru fotbal, pentru băieții la Sporting. Stăteam 6 băieți în cameră, unde aveam 3 mese pe zi, terenul de antrenament și școala în curte, să zic așa. Deci erau toate la același loc, trebuia doar să progresăm. Cum arăta o zi? Aveai 14 ani jumate, deci începusești clasa a 9-a sau ai pornit dintre a 8-a când te-ai mutat? Nu, a 9-a. Ok, erai fix la început de liceu? De fapt a 10-a, scuze. A 10-a am început să terminasem a 9-a. Ok. Da, după ce am terminat a 9-a, a 10-a am început acolo. Atunci hai să te întreb altfel. Cum a fost să te desprinzi de colectivul de acasă și să te muți într-un colectiv cu totul nou? Nu a fost de jos deloc pentru mine, pentru că era ceea ce îmi doream foarte mult. Deci a fost un vis împlinit, că tot vorbeam noi, dar greșeala mea a fost că am mers după turmă, să zic așa. Noi eram 13 băieți într-o clasă, aveam antrenamente erau puse în așa fel încât să mergem zilnic la școală să ne rămânem în studie, dar noi nu făceam de fiecare dată. Și atunci o zi normală trebuia să ne trezim să mergem la școală, aveam masă, odihnă, antrenament, masă, somn și la capăt.
Și când spui m-am luat după turmă și nu mergeam tot timpul la școală, ce înseamnă asta? Păi mergeam la ce material aveam nevoie atunci și unde aveam nevoie de note, să zic așa. Deci mai și lipseam. Diriginta știa despre situație, fiind acolo, despre ce era vorba, dar eram și la un liceu tehnic, de fapt, da, industrial era. Uh-huh. Și atunci nu erau foarte atractive nici materiile din acea perioadă. Dacă ar fi să te uiți acum cu ochii de adult la perioada aia și să zicem că ți-ai sfătui propriul copil pentru că ne-ai povestit tu că ai un băiat de 13 ani cu care cochetează sau a cochetat cu sportul și povestim imediat și despre componenta asta a vieții tale, dar sunt curioasă dacă te uiți acum cu ochii de adult la perioada aia și la tot ce a urmat în termen de performanță în fotbal și echilibru între viața academică și performanța în sport, cum ai vedea lucrurile diferit? Eu cred că merg mână în mână. Dacă ar fi să sfătuiesc copiii, poate Amos cel mic va face fotbal și îi va plăcea, nu aș face rabat când vine vorba de școală. A fost o greșeală, să spun așa, pentru că puteam să acumulez mai multe cunoștințe și să dau seama și adult fiind că aș fi putut fi implicat și în alte domenii. Și să o fac cu plăcere. Asta e un regret de-al meu, să zic așa, pentru că nu am mers mai departe și nu am conștientizat atunci că școala e foarte importantă. Da, ne-ai spus tu cam cum arăta acolo o zi. Tot așa, în comparație cu trecerea spre performanță, cum ai simțit tu această trecere? Cu presiune? Știai că ai acel scop pe care trebuie să-l urmărești de a te duce cât mai mult către performanță? Sau te bucurai doar de a fi acolo și nu depuneai tot timpul 100% pentru antrenamente? Era o combinație, știam că sunt acolo cu un scop și era și ceea ce îmi plăcea să fac. Adică și când am ajuns la senior fiind la FC Național, în 2004, în primul an de zile, era antrenor domnul Cosmin Odoroiu, eu nici măcar o dată nu am prins banca de rezerve, să fiu rezervă, dar în același timp nu am lipsit la niciun antrenament. Am avut o problemă la gleznă, pe care în fiecare seară îmi scoteam lichidul cu un ciocanel cu ace din gleznă și a doua zi era la antrenament. Cu toate că nu contam, dar în capul meu era că trebuie să fiu acolo. Trebuie să fac asta. Asta era procedura standard prin care se tratau genul ăsta de probleme? La consensul ăsta am ajuns cu doctorul. Trebuia normal să fac pauză, poate era nevoie și de operație sau ceva, dar așa îmi trecea durerea, presiunea și a doua zi îmi legam glezna cu leucoplast și o luam la capăt. După antrenament se umfla, seara făceam același lucru și cam după o lună de zile s-a învățat glezna că e... Tu câți ani aveai la momentul ăsta? 19 ani. Ok. Deci îți luai deciziile singur deja de acum. Da. De ceva timp le luam singur. Mm-hmm. Uite, mai am o curiozitate, apropo de luat decizii singur de ceva timp deja. Cum ai fi avut nevoie să fii susținut la momentul, în perioada 15, 18, 19 ani, astfel încât să... Pentru că la vârsta aia știm că creierul nu e încă dezvoltat complet, cortexul prefrontal și cu toate funcțiile astea superioare nu sunt nici ele la capacitate maximă, deci capacitatea de a lua decizii foarte în cunoștință de cauză e mai diminuată la 14-15 ani decât e la 25 plus. Și sunt curioasă pentru tine ce fel de suport ar fi fost util ca să poți atunci să zici hai să fac o pauză dacă mă accidentez sau hai să dau mai multă importanță și celorlalte materii care nu sunt sportul la școală, apropo de regretul de care spuneai mai devreme. Cred că a fost vorba despre efectul colegilor, să spun așa, pentru că fiind într-un bloc cu 40 de băieți care se lăsau de acei mari lăsau în spate o moștenire, să zic așa, ceea ce se întâmplă. Uite, merge așa, se face așa și gata, treci clasa, vorbim despre școală.
Erau cumva rețete de a trișa se știau, sistemul. Da, exact, se știa ce se întâmplă. Era vorba despre nu intra în cercul de râsete, să zic așa, despre cel care face lucrul ăsta diferit față de ceilalți colegi. Era oarecum un mecanism de apărare, cred. Am avut colegi care mergeau la școală full, dar oarecum nu erau integrați. Ok, deci În grup, era un puterea risc grupului. de a pierde statutul acolo. Dacă... Să spunem așa, da. Deci nu s-au integrat foarte bine și nici nu au terminat școala până la capăt, cea fotbalistică, nu au mers până la capăt. Dar asta zic, am ales să merg cu grupul de loialitate, de a fi acceptat, despre asta era vorba și cam acolo am ajuns. Suportul cred că ar fi fost dacă eram acasă, nu se întâmpla lucrul ăsta. Pentru că pentru mine, că eram cele 9 clase făcute acasă, nu s-a pus problema să lipsesc la vreo oră sau era supărare foarte mare dacă luam o notă mai mică de 7. Chiar și 7 era destul de grav. Cât de des mai vorbeai cu ai tăi la vremea respectivă? Deci când ai ajuns practic în centru de pregătire, cât de des vorbeai, le spuneai ce se întâmplă cu tine? Vorbeam zilnic. Era perioada aia în care era cartea la Conex și aveam primul minut gratis. Da, era perioada mai dificilă cu telefoanele, plus în weekenduri, când era mai ieftin, să spun așa. Deci vorbeam destul de des. Și nu le spuneai... Stai seama că nu le spuneam în totalitate tot ce se întâmplă. Era vorba să trec clasa și să fie cât mai bine. Se întâmpla lucrul ăsta. Iar că spuneai tu că te duceai cu turma sau cu grupul și ai pus accentul pe faptul că nu vrei să fii exclus, era și o dorință de a fi mai bun sau pur și simplu doar să fii inclus? Cred că era o vorbă de a fi acceptat și de a mă face plăcut, chestie care a rămas toată viața. De a aparține unui grup. Despre asta cred că era vorba și în continuare cu asta am rămas. Există multe resurse care pot susține nevoia asta sau Cu siguranță. cât de importantă e nevoia de a aparține și de a face parte dintr-o comunitate, un grup pentru noi oamenii. Uite, curiozitatea mea e următoarea aici, Raul. În cartea Hold On To Your Kids, Gabor Mate și Gordon Neufeld vorbesc despre ce se întâmplă, mai ales în perioada adolescenței, atunci când atașamentul adolescentului se mută din direcția părinților mai degrabă către peers, către colegi. Și tu ai zis că pentru tine asta a fost ceva care s-a întâmplat, a fost prezent și a fost important. Și sunt curioasă cine erau la momentul respectiv oamenii ăștia către care te uitai tu și care erau poate cei mai buni prieteni sau cei după care te ghidai. Erau colegii de echipă. Aveai vreunul sau doi specific cu care simțeai că... Intrasem într-un grup cu băieți mai vechi, de aceeași vârstă cu mine, de ei aveau deja 1 an de zile în școală și ideea era că în școala de fotbal se mergea cam pe același reguli ca în armată. Cel vechi are putere asupra celui nou venit. Și atunci fusesem acceptat de acest grup, să zic așa. Dar la noi și în școală, cred că și în viață, de fapt, de fiecare dată acceptarea asta era făcută pe partea sportivă, pe plan sportiv. Deci cât de bun eram în teren, mă puteau accepta cei care erau lideri, să zic așa. Deci cam asta s-a întâmplat. Și atunci intrasem în acest grup unde eram protejat, într-un fel, de către cei mai mari și decât ei, care erau alt grup. Nu e suficient un podcast despre câte amintiri sunt din perioada adolescenței. Când ziceai tu că îți făceai tratamentul la gleznă, așa, da, care cât de cât era aliniat cu doctorul, venea din perspectiva de a nu cumva lipsi și de a nu părea cumva slab, nu? Mai multe. Cred că și asta, și de a fi acceptat de grup, de a nu lipsi, de a fi de acolo și de a trece peste dureri, cu toate că mult mai simplu era să fac o pauză, să-mi treacă efectiv, și din dorința de a progresa, era un cumult care nu era foarte logic. Acum nu e foarte logic, atunci era foarte logic. Spuneai mai devreme că la momentul la care ai plecat, pentru tine era clar că ăsta e visul tău. Și sunt curioasă dacă ai simțit vreodată că motivația ta pentru performanță
s-a modificat pe parcursul perioadei în care ai făcut performanță? De la lucru pentru vis la altceva? Nu s-a modificat. Asta a fost ce mi-am dorit în totalitate. Au fost momente grele în care mă culcam și mă gândeam de ce n-am putut să fiu și eu cântăreț, să zic, sau de ce n-am putut să fiu altceva sau orice alt domeniu. Dar motivația era foarte mare. De unde venea... Adică ce ar însemna aș fi putut și eu să fiu cântăreț? Ce-ți imaginai că era? Că să fie ceva mai simplu. Erau momente când mă simțeam singur, departe de familie, erau momente când treceam prin momente grele și atunci mă gândeam de ce nu mi-a plăcut altceva, de ce nu găseam ieșirea în altceva. Erau momente când de supărare și de stres, de frică, de toate adunate, au fost momente când m-am urcat la 7 seara, doar să nu mai gândesc. Am vreo 2 în viață. Știi că se spune că sportul de echipă ajută în principiu la deschidere mai mare. Cum perioadele astea dificile ale tale, ce făceai? Le vorbeai cu cineva, te interiorizai, te ajutai de prieteni sau te închideai în apartament? Le vorbeam cu părinții mei. Cred că, ca să răspund și la alte întrebări de tale, tata a fost polițist, milițian, polițist ulterior. Orașul fiind mic, de fiecare dată eram văzut ca băiatul tatălui. El le face pe toate, el te ajută, toate cele. De fiecare dată era vorba despre asta. Despre tata în spatele meu cu tot. Și a fost o chestie care nu m-a ajutat per total maturizându-mă sau crescând. Pentru că de fiecare dată așteptam acest ajutor. E tata în spate, mă ajută el. Și când aveam momente grele, de exemplu la 23 de ani nu aveam echipă și vorbeam cu tata și îmi spuneam oful și spuneam toate cele, eu în sinea mea așteptam oare cum se rezolve el. Interesant. Deci, interesant și dureros în același timp. Da, dar cred că și asta a fost una din motivații, să fiu eu. Să nu fie că ai ajuns acolo că e tata. Și cam când s-a întâmplat declicul ăsta? Cred că în sinea mea de fiecare dată am așteptat. Și după, și la 30 de ani. Erau prietenii mei, să spun așa, părinții mei, care vorbeam chestia asta și ușor am conștientizat că de fapt nu pot ajuta. Oarecum rămâneam în același loc. Dar ei au fost acolo cum au știut. Simți că astăzi mai există o parte din tine care așteaptă să vină tata sau s-a schimbat asta? Nu, în sfârșit am scăpat între ghilimele de chestia asta și îmi dau seama că nu te mai, după anumit nivel, nu te mai pot ajuta părinții sau altcineva. E vorba și despre tine. Ai de când și ce anume a facilitat la tine trecerea asta? Cred că de 4 ani, 3-4 ani, ceva de genul, pentru că am făcut și un pic de terapie, să spun așa. Eu vorbeam cu ai mei destul de des, foarte mult, și rămâneam blocat în anumite lucruri. Eu eram cel mai bun, orice se întâmpla. Eram pe un piedestal care nu era real. Cam cu sfârșitul carierei mele fotbalistice, să spun așa, s-au schimbat destul de multe chestii în viața mea. Când am cunoscut-o și pe Raluca, care am început să vorbesc cu ea anumite lucruri și am început să merg la terapie. Ok. Ajungem imediat și acolo. Și mergem mai în detaliu. Când ai plecat de la Pitești? În 2004, parcă. Asta înseamnă că aveai câți ani? 19. Ok. Și ai mers către Fece Național în Cotroceni, unde primul an de zile v-am spus că eram pe lângă, eram cu echipa, dar nu contam. Și a venit primul moment care spunea că m-am culcat la ora 7. S-a schimbat antrenorul și a decis ca 7 băieți să nu fim păstrați în echipa mare. Și atunci ce fac? Eu sunam pe tata să mă salveze și între timp m-am plecat împrumut la FC Sibiu, unde a stat un an de zile în Liga a doua și de acolo m-am întors după un an la FC Național, unde am și jucat în Liga 1. Am curiozitate, cum a fost, să spunem, mutarea ta în Liga a doua? Cum ai perceput-o tu?
sincer, am perceput-o ca un pas înainte. Pentru că eu, cu toate că eram legitimat la echipa FC Națională, la echipa mare, doar mă antrenam cu ei, dar de jucat jucam împreună cu ceilalți băieți, că eram tineri atunci, în Liga 3-a. Ok. Și jucam cu băieți care au ajuns ulterior foarte mari, gen Săpunaru, Herea, Pleșca, toți am ajuns să jucăm în Liga 1, dar de acolo era plecarea din Liga 3, să zic așa. În perioada în care te-ai culcat la 7. Aia a fost prima oară, am mai fost odată. Ce anume făcea să fie atât de multă încărcare pentru tine încât să nu simți că vrei să mai stai și să mai contemplezi la gândurile tale la final de zi? Eram din nou, sau nu știam ce se întâmpla a doua zi. Pentru că pleca echipa, eu mă simțeam nedreptățit, mă simțeam dat la o parte, mă simțeam că nu aparțin niciunui grup și atunci în sinea mea era vorba că s-a abandonat, cred. Despre asta e vorba, nu? Încep să mă educ și eu pe partea aceasta. Lucru care înțeleg că odată cu mutarea la Sibiu s-a simțit diferit. Acolo Da, erai din nou parte din grup și... Am ajuns cu o încredere foarte mare și a fost, cel puțin premiul foarte bune au fost. Și la Rapid când ai început să joci? La Rapid am avut, de 2 ori am jucat, odată n-am mai apucat, deci au fost cam 3 părți diferite. Prima oară la Rapid am jucat în 2016, când am venit la Rapid la FC Botoșani din Cupe Europene, am venit în iarnă în Liga a doua, la Rapid. Uh-huh. Dar înainte de asta mai fusesem 3 zile, după perioada FC Vaslui, refuzasem un contract în Azerbaijan și am semnat pe bani mai puțin la Rapid, să joc la Rapid, dar a fost perioada când Rapid au fost retrogradați în Liga a doua, după barajul cu Chiajna, cunoscătorii de atunci știu foarte bine, și după 3 zile echipa a fost oarecum retrogradată. În momentul ăla am semnat cu echipa aia pe care o refuzasem în Azerbaijan și am plecat acolo. Și ulterior am venit în 2016, când am jucat 6 luni și am promovat tot Liga 2, am promovat în prima ligă și iar a intrat echipa în faliment. Deci nu neapărat cele mai bune decizii. Cele mai bune decizii. E vorba de alegeri. Și ultima oară am venit acum în Liga a doua, când am și promovat în Liga 1 și a fost finalul meu și continuitatea echipei. Ai fi continuat dacă nu erai la momentul respectiv în Rapid, Rapidul fiind în punctul ăla? La Rapid atunci, da. Uh-huh. Ultima echipa promovase, eram în prima ligă, dar erau probleme financiare foarte mari. Și n-a fost nimeni care să plătească acele datorii. Ce te-a făcut pe tine să renunți la sportul de performanță? Sunt atât de multe care m-au făcut să renunț, dar de fapt sunt puține, să spun. Aveam 37 de ani, Raluca era însărcinată și puteam să plec să joc în altă parte, dar asta însemna să fiu departe din nou de copii. Și atunci am ales că, odată cu nașterea lui Amos, să fac lucruri diferite față de cum am făcut când s-au născut cei mari. Și era vorba despre toți, dar să fiu mult mai prezent ca maseor. Acum ne întoarcem totuși un pic. Sunt curios de ce ai stat așa puțin în Azerbaijan. Ce te-a făcut să te întorci? Am stat 1 an de zile. Eu când am semnat acolo, echipa trebuia să fie în Baku. După 3 luni de zile ne-am mutat în satul, de fapt era un sat la 6 ore de Baku, unde nu erau condițiile foarte bune. Unde nu puteau să vină nici copiii la mine, pentru că nu exista spital, nu exista aeroport, nu exista nimic în satul. Da. Și atunci, după 10 luni de fapt, am întors acasă. Eu mai am o curiozitate ca să-mi pun ordine în întâmplări, în cronologie. Ai zis că la momentul la care te-ai retras, Raluca era deja însărcinată și tu îi aveai deja pe gemeni, corect? Aveam cei 3 copii de prima căsnicie. Ok. În perioada în care s-au născut ei, tu în ce punct erai în carieră? Eram în cel mai bun punct al carierei mele. Eram la FC Vaslui, unde am jucat între 2009 și 2013 și era echipa care am cunoscut cele mai mari satisfacții profesionale. Viața personală cum arăta în timpul ăsta? M-am și căsătorit atunci, perioada aia. S-a născut și Lucas în 2011,
în 2013 Gemenele, deci toate au apărut în perioada aia. Dar era o perioadă în care erau meciuri foarte multe, echipa era angrenată în fiecare an în cupe europene și atunci jucam cam din 3 în 3 zile. Aveam și o regulă ca după meciul să rămână în cantonament, de stăteam 2 zile înainte de meci plus ziua meciului. Deci erau cam într-o săptămână cu meciul cupe europene, aveam o singură zi acasă. Astea erau regulile atunci. Ce efecte simți că a avut în Că eram plecat de relație? acasă. În relație, te întreb. Ei, am pierdut foarte mult din copilăria copilor. Din aportul meu de a fi acolo, din ceea ce făceau ei. Simți că apoi când a rămas Raluca însărcinată, asta a fost ceva care ți-a impactat decizia de a renunța la performanță? Eram oricum pe final de carieră și decizia de a termina n-a fost foarte grea, să zic așa, cu toate că îmi lipsește, o să ne desească tot timpul chestia asta cu meciurile, cantonamentele, ce se întâmpla. Dar a fost o decizie bună și drept dovadă văd ce se întâmplă acum în creșterea lui Amos, unde suntem amândoi foarte implicați și vedem ce se întâmplă cu el, cum crește, cât de frumos crește. La 2 ani și 5 luni poți vorbi cu el absolut orice și îți răspunde clar pe fiecare întrebare, dar toate astea sunt pentru că am fost amândoi alături de el. Înainte să trecem la viața de după fotbal, să spunem. Pentru că există și viața Da. după sport de performanță. Care sunt lucrurile care nu se spun despre sportul de performanță, fotbalul de performanță? Care nu se spun în general sau care nu se știu. Care nu se știu. Nu e ușor să faci sport de performanță. Sunt sacrificii foarte mari. Tocmai vorbeam că copiii cei mari au crescut mare parte nefiind prezent în totalitate. Este mult de muncă, foarte multe sacrificii, renunți la oameni, cunoști alți oameni. Cred că am cunoscut de-a lungul carierei peste 500-600 de jucători, dacă nu mai mult. Dar acum păstrez legătura cu 2-3. Deci creezi prietenii, dar nu. Dar nu. Da, e vorba despre timp, pentru că pierzi foarte mult timp. Este vorba despre când vezi alții cunoscuți, prieteni, au timpul lor liber, de fapt tu nu-l ai. Este vorba de a pleca de acasă. Sunt destul de multe sacrificii. Vorba de a presta ceea ce îți place, că e fotbal, că e alt sport, dar de fapt să nu fii plătit. Sunt foarte multe neajunsuri, sunt și beneficii, dar alea se văd imediat. Toată lumea vede ceea ce câștigi, ceea ce faci, dar părțile negative nu le vede nimeni. Într-o notă un pic mai optimistă. Optimist eram acolo. Sunt cazuri și mai grave față de ce am simțit eu, ce am pățit eu, dar sunt cele care nu se văd. Dacă ar fi să ne uităm și la lucrurile cele mai importante pentru tine, care simți că au fost învățate din a face performanță, care îi zice că sunt lucrurile pe care le-ai învățat? Pot să zic ce am conștientizat după ce, sau în Sigur timp ce că mă da. gândeam la retragere. Am Inclusiv conștientizat- astăzi, dacă sunt lucruri pe care Sunt. le conștientizezi Am conștientizat că de astăzi. fapt trăiam într-o bulă. Nimic nu a fost real. Poți să detaliezi un Da, pic? cât timp jucam fotbal, aveam toate ușile deschise. Pe la echipele unde jucam și nu numai. După ce m-am retras și ușor, ușor am mai trecut 1 an, 2, dai seama că lumea uită și te uită. De fapt, nu era atât de important pe cât te credeai. Și toate acele uși s-au închis ușor, ușor. De fapt, nimic nu e real. Dacă nu mai continui în domeniu, cum am ales eu să nu mai continui în fotbal, să merg pe calea antrenoratului sau alte funcții, am pierdut partea asta. Și automat o iei la 0. Vorbeam și cu Cosmin data trecută și spuneam că din această bulă am ajuns aveam 35 de ani și nu știam să plătesc curentul. Pentru că aveam om care se ocupa de așa ceva. La fiecare echipă erau oameni care orice aveai nevoie te ajutau. Că era vorba despre apartament, că era vorba despre mașină, că era vorba despre absolut orice. Deci, practic,
rutinele de zi cu zi nu erau tocmai cele ale unui om obișnuit, să zicem. Luciana, în ceea ce trebuia să fac eu zilnic era să mă odihnesc. Deci asta era partea meseriei mele, ca după amiază să stăm în pat, să ne odihnim. Deci asta nu era nimic real, dar erau niște lucruri care ajutau pentru a face performanță. Dar uman pentru a crește și a face ceva clar, nu. Cel puțin experiența mea, asta spun. Dar dacă e să ne spui un pic ce ai luat cu tine bun din sport de performanță, ar fi ceva? Da, în continuare îmi place termenul de echipă, să spun așa. Și vreau să cred că pot citi oamenii. Îmi dau seama despre caracter destul de repede. Tot din sport am luat lucrul ăsta. Știu ce înseamnă loialitatea. Cuvântul, chiar l-am luat de acolo, punctualitatea, cu toate că nu e vorba despre astăzi, dar în mare parte încerc să fiu punctual, pentru că tot timpul am fost obligat să fiu la timp. Mai sunt, dar... Astea ar fi principalele. La prima vedere. Uite, hai să vorbim despre viața de după sportul de performanță și dacă tot ai zis de punctualitate, loialitate, lucru în echipă, tu în momentul ăsta ai fondat deja de câți ani ai început proiectul Throwback? Imediat facem 3 ani. Ok, sunt aproape 3 ani de când ai început Throwback și câți oameni sunt în echipă la tine acum? Acum suntem cu mine și cu Raluca, suntem 12. Cum simți că ai adus în dezvoltarea proiectului Throwback toate principiile astea luate din sportul de performanță? În mare parte fiind prezenți acolo. Că e vorba de mine sau de Raluca, unde noi este prezent zilnic. Spun așa. Și cu toate că avem contraziceri noi acasă despre anumite lucruri, eu am mers pe echipă, pe loialitate, destul de mult când e vorba de Throwback, dar în același timp m-a și greșit. Eu vedeam într-un fel, dar realitatea era diferită. Eu vedeam că echipa mea e cea mai bună și toți tragem la aceeași căruță, dar de multe ori nu a fost să fie așa. Și loialitatea mea față de oameni, că au fost acolo, că sunt cu noi, de multe ori a fost greșit. Raluca le vedea, dar eu nu voiam să accept lucrul ăsta. Loialitatea față de oamenii care vin la noi. De fiecare dată am încercat să fim acolo și să ținem cont de părerile lor. Sunt mai multe adunate care m-au ajutat, să spun așa. Dar în același timp am încercat să mă rup de ele, ce a fost de sport, să nu aduc aici. Sunt multe momente când eu mă cred pe teren și limbajul meu, nu limbajul, de fapt, tonalitatea mea este diferită, cu toate că suntem într-un cartier select, mi se mai trage atenția că nu e ok. Deci unele metehne le-am luat cu mine. Voi locuiți tot în Cotroceni. Cum simți că te-ai conectat cu comunitatea de acolo? Știu că Cotroceniu e un cartier destul de înclinat către a crea relații, există evenimente, există proiecte care au scopul ăsta de a aduce comunitatea împreună. Cum simți că te-ai conectat cu comunitatea de acolo? Noi, locația pe care o avem, este un pic mai dificil să creezi o altfel de comunitate decât o comunitate liniștită. Noi ne-am adaptat locului, drept dovadă noi nu avem muzică. Dacă în alte părți se ascultă muzică pe terasă sau în interiorul muzică tare, la noi nu e cazul. Și le-am spus oamenilor să discute între ei, cred că asta e cel mai bine. Asta a fost mesajul de socializare. Și atunci încercăm să nu deranjăm vecinii, că despre asta e vorba. Și programul nostru e destul de scurt, tocmai pentru a nu deranja și a nu intra în confortul lor. Și comunitatea pe care ne-am făcut-o este destul de vastă. Ne vin oameni din toate domeniile care au ajuns inclusiv să se cunoască între ei. Avem oameni care s-au împrietenit și merg în vacanțe de la cafenea. Da. Ce drăguț. Da, deci avem un impact pozitiv, spun eu. Apropo de apartenența la grup pe care ai menționat-o de mai multe ori în conversația noastră, cum simți că îți adresează Throwback Coffee și comunitatea despre care povestești nevoia asta de apartenență la grup?
văzând că se întorc. Oarecum, cred că în subconștientul meu este vorba de un grup, de o echipă. Dar, de fapt, mesajul și povestea este alta. Este despre un loc unde să vină oameni să-și spună poveștile. Că sunt bune, că sunt rele. Sunt poveștile lor trăite și cred că de acolo am plecat cu totul. Și culmea, ca să vezi că am ajuns tot în Cotroceni. Unde am venit eu prima oară în București, am ajuns în Cotroceni. Raluca se plimba foarte mult aici, așa a găsit și locația. Ea tot în Cotroceni își dorea să avem o cafenea. Și așa am și găsit. Ideea pentru cafea sau cafenea de specialitate își avea în vreun fel rădăcinile în Cotroceni sau era o pasiune mai veche de ale tale? Cum a ajuns să fie? Era o pasiune comună. Ok. Noi când ne-am cunoscut și a trecut timpul, la un moment dat am zis ne-am dat seama că ne place, ne dorim amândoi același lucru, de fapt. Și așa am început să umblăm în cafene de specialitate. Nu știam exact ce înseamnă cafeaua de specialitate, dar în schimb ne plăcea. Și am început să umblăm și într-o zi am luat un pic și o foaie și am scris ceea ce trebuie să facem. Și cam după 7-8 luni am găsit locația și am început efectiv să lucrăm la locul nostru. Erați în căutare activă de locație atunci sau pur și simplu vă plimbați prin Cotroceni și... Ne plimbam pe la cafenele. Și când ne-am hotărât ce avem de făcut, a durat vreo 7-8 luni cam așa să găsiți locația, practic. Da, să găsim locație. Eu eram în cantonament cu Rapidul când am găsit Raluca. Și te-a sunat imediat, nu? M-a sunat, da. M-a sunat și a găsit-o, i-a plăcut. Eu dacă o vedeam, nu alegeam. Niciodată erau paragina, așa mi se părea când am văzut ce e acolo. Și am vorbit și eu cu proprietarii la telefon și i-am zis că era vorba să nu se concretizeze. Și am vorbit pentru că eu veneam după o săptămână, mă întorceam din cantonament și ca să nu pierdem locul, i-am asigurat că ne vom întoarce și vom bate palma. Dar m-am speriat când am ajuns, când am văzut ce era acolo. Când te-a sunat, tu luase deja decizia să te retragi? Când m-a sunat Raluca? Da. Nu, eu încă jucam, mai aveam contract, abia promovasem în Liga 1, mai aveam contract un an. Deci eram în cantonament pentru a începe sezonul în Liga 1. Și când am deschis noi, eu făceam în paralel. Dimineața mergeam la antrenament, după antrenament mergeam de la cafenea. Asta a fost un an de zile. Da. Cum a decurs anul ăsta, fiind primul an al unui business care încearcă să devină sustenabil? Cam 6 luni am mers în paralel, pentru că a venit iarna și drumul meu cu Rapid s-a încheiat. Pentru că ultimele 6 luni... de astea 6 luni în paralel. Îți dai seama, era o provocare foarte mare. Abia așteptam să mergi la antrenament, să termin antrenamentul, să mă duc să lucrez efectiv cu oamenii la locație. Era o muncă fizică, dar pe care simțeam că mă împlinește. Eu eram pe partea cu munca, efectiv, Raluca era pe partea cu actele, eram împărțiți și ajungeam tot, când se terminam pe la 5-6, ajungeam tot acolo la cafenea când mergeam spre casă. Dar eram împărțiți de dimineață până seara. Era foarte bine, crede-mă că atunci eram atât de încântat încât aveam impresia că pot face orice. Știi, pentru un scurt moment m-am gândit că erai ca la început când te-ai mutat la Pitești, de aveai școală, antrenament, școală, antrenament, aici aveai un fel de antrenament. Stai seama că la antrenament rădeau colegii de mine că mai aveam var în păr, mai aveam... Se mai întâmpla să fie și așa. Da. Cum dormeai, cum te hrăneai? Simți că ai avut echilibru în perioada aia sau ai funcționat pe satisfacție, dopamină și adrenalină la pachet? Pe dopamină a fost foarte mult și adrenalină, dar ajungeam seara acasă unde se linișteau, să spun așa. Aveam și masa împreună cu Raluca, deja cu ne și hrăneam, mai erau și covrigii dimineața, găseam soluții ca șanteriști. O să ne îndreptăm ușor către finalul episodului, Raul, și la tine e un parcurs foarte interesant, de la vreau să fac asta,
ochi sclipitori la 14 ani cu visul către fotbal la decizia de a renunța la sportul de performanță și a începe în zona asta de antreprenoriat. Și sunt curioasă cum s-a schimbat Raul Costin de atunci, de la sportul de performanță până la antreprenorul de astăzi. Și aș vrea să te întreb dacă ar fi să te descrie familia sau prietenii apropiați, cum le-ar descrie pe Raul de la 20 de ani și cum le-ar descrie pe Raul de azi? Cred că ar trebui să fie cineva întrebat. Nu, m-a schimbat foarte mult în ultima perioadă. De când s-a născut și Amos, de când și cu afacerea, de când mi-am dat seama că, de fapt, timpul este cel care nu ne ajunge. Încă nu am renunțat în totalitate la partea sportivă, pentru că sunt momente când mă simt că la 14-15 ani și abia aștept să vină ora meciului să mă duc la sintetic sau pe teren mare. Deci pasiunea a rămas aceeași. Cât de des o mai menții? Cât de des te duci și joci? În momentul de față joc de când s-a născut Amos în Liga 4-a, doar sâmbătă. Sunt, cred că, într-un an 26 de meciuri, ceva de genul. De mă duc pur și simplu doar la meciuri și să-mi aduc aminte, de fapt, de perioada când încălțam ghetele. În schimb, mă duc cu foarte mare plăcere la sintetic. La cele 2 turnee și sunt săptămâni când mă duc o dată sau nu sunt meciuri sau de 3 ori pe săptămână la sintetic. Dar încă a rămas plăcerea aceea și bucuria de a juca. Dar ce s-a schimbat foarte multe. Văd exact, știu ce înseamnă ce eram atunci, ce sunt acum. Ce erai atunci, ce ești acum? Eram omul care ar fi făcut orice să se facă plăcut. Deci oarecum, printre prieteni apropiați, aveam și un umor mai diferit. Stilul meu de a glumi, pentru cei care nu mă cunoșteau, era, de fapt, îmi băteam joc de oameni. Umiliam foarte mult. Asta am conștientizat ulterior. Și vreau să cred că am lăsat omul ăla în urmă. Toate că mai sunt momente când mai avalul, dar cred că în mare parte este lăsat în urmă și dau seama că fiecare om e unic în felul lui. Și astăzi ce ești? Sau acum ce ești? Vreau să cred că sunt tată, în primul rând. Vreau să cred că sunt destul de apropiat de copiii mei. Chiar mai avem niște clienți la cafenea care ne-am apropiat și când ne văd cum ne purtăm noi cu Amos, de fapt suntem luați în râs despre apropierea și stilul nostru de a-l crește. Dar nu vreau să cred, de fapt, sigur, sunt și tată, sunt și femeie când e nevoie, sunt toate adunate, pentru că cred că despre asta înseamnă viața la vârsta asta, la ora asta. Mai am eu o întrebare. Când te uiți la parcursul tău, ce ți-ar fi plăcut să conștientizezi un pic mai devreme în punct de vedere al mindset-ului, al ceea ce ai învățat în ultimii ani, ce ți-ar fi plăcut să știi un pic mai dinainte? Să nu pierd timpul. Pentru că aveam destul de mult timp liber. Și aș fi putut face mult mai diferit lucrurile. Perioada aia. Aș fi lucrat la creșterea mea pe parte de dezvoltare personală, de documentare, de a ști ce înseamnă un sentiment, de a ști ce spune corpul. Eu nu știam nimic. Sunt analfabet emoțional. Eram analfabet emoțional, ușor încep să mai prind și eu. Dar e destul de greu. E mult mai greu acum decât ar fi fost atunci. Cam asta sunt, pentru că am pierdut foarte mult timp. În ceea ce privește relația cu sportul, de acum înainte, Raul tu câți ani ai acum? 39. 39. Raul de 39, uitându-se către viitor, cum te vezi păstrând relația cu mișcarea fizică pe termen lung? Vreau să cred că voi face asta mult timp de acum încolo. Dar o voi face strict pe partea aceasta de pasiune. Astăzi nu mă văd lucrând în sportul de performanță. Pentru că și atunci când am decis să mă retrag, mi-am dat seama că, de fapt, dacă aș mai fi continuat, aș fi rămas tot în același mediu, în aceeași bulă. Uh-huh.
care pentru mine cred că a fost toxică, să spun așa. Dar voi cocheta în continuare cu sportul pentru că pe lângă că mă ajută fizic, mă ajută și mental. Cred că despre asta e vorba. Uitându-te la Amos, are cât era acum 2 ani jumate, ai spus, da? Cum îți imaginezi că o să-l ghidezi pe el să dezvolte o relație cu mișcarea fizică? Este destul de activ. Este un copil activ și ne jucăm și cu mingea. Deci ne jucăm. Îi plac și bicicletele, cam tot ce ține de roți. Îl voi încuraja cum voi putea. Voi fi acolo și dacă va avea talent și dorință, cu siguranță îl voi împinge și îl voi ajuta cum pot eu și cât pot de bine. În ceea ce îi privește pe Lucas, Lara și Caia, care nu sunt tot timpul cu tine, corect? Ei petrec timp și cu mama lor. Pentru ei, cum simți că poți să te implici tu cel mai bine în ceea ce privește relația cu sportul și cu mișcarea fizică? I-am susținut pe toți 3 și i-am dus unde și-au dorit. Cât s-a putut, cel puțin în perioada când erau la noi, de fiecare dată fetele au făcut gimnastică ritmică. Așa, gimnastică ritmică. Lucas a ales la 13 ani să devină portar, l-am susținut, l-am dus și l-am încurajat. A fost la un antrenor personal, după aia a fost la școala lui Ovidiu Herea și a venit vacanța, unde au ales toți 3 să lase baltă totul, să plece la bunicii. Și atunci, automat, acum trebuie să o luăm la capăt. Dar le-am spus și lor, trebuie să vină de la ei, nu voi mai face eu. Pentru că dacă vor să facă lucrul ăsta, dacă nu-și doresc ei cu adevărat, să-i duc eu oarecum forțați, nu cred că îi ajută pe ei în primul rând. Raul, dacă ar fi să-ți lași un mesaj pentru micul Raul, care ar fi acela? Cel din trecut. Da. Hai să luăm o vârstă. Raul, de la câți ani îi vrea? Cât vreți voi. Spuneți voi vârsta, cred că de la 10 ani. Uite, ne-a șoptit Vlad din spatele camerelor. Raul de la 10 ani. Raul la 10 ani, mesajul pe care își da acum să-l vadă de acolo, cred că ar fi să aibă încredere că poate face ceea ce dorește și doar cu încredere va fi fericit. Ce drăguț. Și un mesaj pentru tine de data asta în viitor, dacă ar fi să asculți podcastul peste un număr de ani? Va fi să știe că a făcut tot ce a ținut de el și să călătorească cât mai mult. Mulțumim tare mult că ai fost alături de noi. Vă mulțumim și vouă tare mult că ați rămas cu noi până la finalul episodului. Sperăm că a fost util pentru voi și ne revedem curând cu noi episoade, noi oameni și noi povești. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.